Bun găsit, dragii mei, Mihaela sunt și bine ați venit pe canalul meu de YouTube. Astăzi vă voi prezenta acest minunat model, uitați cât este de frumos. Este un model simplu, plinuț, se poate folosi la veste, cardigane, fesuri, fiecare în ceea ce își propune să-l folosească. Eu am lucrat cu andrele numărul 3 și cu un fir de acrilic. Se poate lucra cu orice fel de fir și andrelele le alegeți în funcție de grosimea firului. Este un multiplu de 5 ochiuri, un ochi de separare, de se lucrează foarte, foarte ușor. Și haideți să pornim la lucru. Vom face ochiul de bază. Luăm andrelele, le introducem pe acest ochi și începem să montăm ochiurile și vom monta 21 de ochiuri. Prindem firul cu cele două degete, luăm, băgăm pe sub, tragem andrelele prin buclă și s-a format ochiul. Două degete, prindem firul, băgăm andrelele pe sub, prindem firul de aici, îl tragem prin buclă și s-a format ochiul. Am montat cele 21 de ochiuri. Acum tragem o andrea și începem să lucrăm. Primul rând va fi rândul de dos. Primul ochi îl lucrăm numai când începem modelul. Atât. După aceea e ochi de margine. Și acum vom face un ochi pe față, 5 ochiuri pe dos. 1, 2, 3, 4, 5. Un ochi pe față, 1, 2, 3, 4, 5. Un ochi pe față, 1, 2, 3, 4, 5. Un ochi pe față și ochiul de margine. Și am terminat primul rând pe dos. Acum întoarcem lucrul. Suntem primul rând pe față. Primul ochi acum îl luăm nelucrat, al doilea ochi îl facem pe dos, al treilea ochi îl luăm pe față, deci începem primul raport și prindem 1, 2, 3, 3 ochiuri. Tragem o dată prin ele, un jeteu, introducem din nou andreaua, tragem încă o dată. Și deci 3 ochiuri, am format 3 ochiuri. Următorul ochi e pe față și am terminat primul raport. Acum ochiul separator, începem cel de-al doilea raport. Primul ochi îl lucrăm pe față, al doilea, al treilea și al patrulea le luăm împreună, tragem o dată, jeteu și introducem din nou încă o dată. Și acum tragem andreaua. Al cincelea pe față.
ochiul pe dos și începem cel de-al treilea raport. Primul ochi pe față, cele 3 împreună, deci împreună, tragem firul odată prin ele, jeteu și încă o dată. Și tragem din nou. Și ultimul ochi din raport pe față. Ochiul separator pe dos și ochiul de margine pe față. Și am terminat primul rând pe față. Acum întoarcem lucrul. Primul ochi îl luăm nelucrat, să avem marginea frumoasă, al doilea ochi pe față și suntem la primul raport. Acum, prin spatele lucrului, luăm cel de-al doilea ochi. Dăm la primul drumul și îl trecem pe Andreaua din mâna stângă. Acum și cel de pe Andreaua dreaptă îl punem tot pe Andreaua stângă. Și acum le lucrăm pe dos. Primele două, al treilea normal, acum al patrulea și al cincelea, din nou îl schimbăm. Și acum luăm prin față. Luăm primul ochi, îi dăm drumul la cel de-al doilea, îl trecem pe Andreea, îl trecem și pe acesta pe Andreea. Deci, practic, le schimbăm, le inversăm. Și acum le lucrăm pe dos. Vedeți, exact aici, să iasă acest veu. Ochiul separator pe care îl lucrăm pe față. Suntem la cel de-al doilea raport. Dăm firul în spatele Andrelei. Prin spatele lucrului luăm cel de-al doilea ochi. Deci cred că se vede. Luăm cel de-al doilea ochi. Primului îl dăm drumul, îl luăm pe Andreea și acum îl punem și pe celălalt, pe Andreaua stângă. Da? Și acum trecem firul în partea de față și le lucrăm pe dos. Acestea fiind 1 și 2. Al treilea îl lucrăm normal, acum al patrulea și al cincelea. Îl luăm pe al cincelea, îl dăm jos pe al patrulea, îl luăm pe al patrulea pe Andreea și acum îl punem pe al cincelea. Vedeți, practic le-am inversat. Și acum le lucrăm pe dos. Ochiul separator, începem celălalt raport. Deci primele două ochiuri le inversăm. Întâi vine prin față, deci prin spate. Deci îl luăm prin spate. Deci l-am luat prin spate, dau drumul la primul ochi, îl iau pe Andreea și acum îl pun și pe celălalt. Le-am schimbat și acum le lucrez. 1, 2. Al treilea îl luăm normal. Acum suntem la al patrulea și al cincelea. Deci acesta trebuie să fie primul, iar primul să fie, îl luăm o dată, îl dăm jos de pe Andreea, îl prindem și acum îl punem și pe celălalt. Și le lucrăm pe dos. Ochiul separator și ochiul de margine. Acum suntem din nou pe fața lucrului. Acum pe fața lucrului le lucrăm normal. Primul ochi nelucrat, ochiul separator pe dos, 5 ochiuri pe față. 1, 2, 3, 4, 5. Ochiul separator, 5 ochiuri pe față. 1,
2, 3, 4, 5. Și uitați cum a ieșit. Deci avem din bucla care am format 3 ochiuri, avem unul spre dreapta, celălalt spre stânga. Acum ochiul separator, 5 ochiuri pe față. Un ochi pe dos și ochiul de margine. Acum suntem pe dosul lucrului. Lucrăm normal. Ochiul de margine îl luăm nelucrat. Ochiul separator îl luăm pe față. 5 ochiuri pe dos. 1, 2, 3, 4, 5. Ochi pe față. 1, 2, 3, 4, 5. Ochiul separator. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ochiuri pe dos. Ochiul pe față și ochiul de margine. Întoarcem pe fața lucrului. Deci așa arată, da? Vedeți? Acum se repetă primul rând. Primul ochi îl luăm nelucrat, al doilea ochi pe dos, primul ochi din raport îl lucrăm pe față, 2, 3 și 4 le lucrăm împreună, o dată, jeteu și încă o dată. Și ochiul al cincelea pe față. Ochiul separator îl lucrăm pe dos, primul ochi îl lucrăm pe față, cele 3 împreună, o dată, de jeteu și încă o dată. Și s-a format 3 ochiuri. Ochiul pe față, ochi pe dos, separator, suntem la al treilea raport. Ochi pe față, 3 ochiuri împreună, jeteu și mai scoatem încă un ochi. Și al cincilea ochi pe față. Ochiul pe dos, ochiul de margine. Și am pus din nou modelul. Acum suntem pe partea de dos. Primul ochi nelucrat, al doilea ochi pe față este ochiul separator. Acum avem primele două. Vedeți? Primele două. Îl luăm pe cel de-al doilea, îi dăm drumul lui primul și îl tragem pe Andreaua din stânga. Și acum îl punem și pe celălalt. Dăm firul în față și le lucrăm pe dos. Unu, 2. Al treilea îl luăm normal, al patrulea și al cincilea îl inversăm din nou, dar să fie acum cu Andreaua spre noi, pe partea cealaltă, pe dos. Dăm drumul la ochi, îl luăm din nou și îl punem și pe celălalt pe Andrei. Le-am inversat. Și acum le lucrăm normal. Ochiul separator, am ajuns din nou la al doilea raport. Primele două le inversăm. Pe cel de-al doilea îl trecem prin față. Odată dăm drumul la ochi, îl tragem.
îl punem pe Andrei. Acum îl punem și pe celălalt. Și îl lucrăm pe dos. Acum, suntem din nou aici. Luăm primul ochi, îi dăm drumul la celălalt și îl luăm pe Andrei. Și acum îl punem și pe celălalt. Dăm firul și le lucrăm pe dos. Ochiul separator, am ajuns la cel de-al treilea raport. Prindem cel de-al doilea ochi, îi dăm drumul la primul, îl luăm pe Andreaua din mâna stângă și acum îl trecem și pe primul pe Andreaua din mâna stângă. Și acum le lucrăm normal. Ochiul din mijloc, acum, din nou, acest ochi vine în partea stângă, acest ochi vine în partea dreaptă. Și îl luăm pe Andreaua din mâna dreaptă, îi dăm drumul, îl trecem pe Andreaua din mâna stângă și acum cel din dreapta îl trecem pe stânga. Și le lucrăm pe dos. Ochiul separator, ochiul de margine. Acum luăm ochiurile exact cum sunt ele lucrate. Odată pe fața lucrului se lucrează fără să mai facem absolut nimic. Acum le lucrăm normal. 5 ochiuri pe față, 1 pe dos. Începem cel de-al doilea raport. Ochi pe față, 3, 4, 5. Ochiul separator, ochiul de simetrie. 1, 2, 3, 4, 5. Ochiul de simetrie, ochiul de margine. Pe dos, la fel. Nu mai facem absolut nimic. Luăm ochiurile exact cum sunt. Primul ochi de margine, ochi pe față, 5 ochiuri pe dos. 1, 2, 3, 4, 5. Un ochi pe față. 1, 2, 3, 4, 5. Ochiul separator. 1, 2, 3, 4, 5. Ochiul separator și ochiul de margine. Și acum suntem din nou pe față. Pe față vom pune din nou modelul. Vedeți? Deci modelul este foarte, foarte simplu. Deci un ochi se inversează spre stânga, un ochi se inversează pe partea dreaptă. Modelul este foarte, foarte ușor. Vedeți? Vă mulțumesc că m-ați urmărit. Nu uitați să dați un like, să vă abonați, un click pe clopoțel, așa veți primi notificări ori de câte ori încarc un nou tutorial. Vă pup și vă îmbrățișez cu mult, mult drag!